trac, trecuri. Trac. Părinte, părinte, mai pune mâna pe cuțit și dă jos crusta. Mai răzui un bilet loto. Păcate, păcate, să cadă păcate și tu, părinte, să nu te simți slab fără ele. Trec. Când auzi și ultima ancora vasului în vală și realizezi că lanțul e prea scurt, e firesc să te comporți ca un nefu, știind că rătăcirea va continua. Trac 1. Pe independenței tinerii merg. Pe independenței tinerii abia merg. Pe independenței tinerii putesc și bulevardul putește subiect și blocurile atârnă de nori și pământul respiră zgomotos prin crăpăturile bulevardului. Trec 1. Să te scază în momente de fericire, bucurie și iubire, cum se scaldă o petică într-un râu de munte. Mereu răstogolință dintr-o parte în alta, de la fericirea mică. Mai știi cartea mică a micilor bucurii? Aceea intensă. Cură. Trag 2. Vreo 3 pitici și o femeie, sau mai multe. Toate în joacă sârba petică în convulsiuni. Trag 2. Există ceva mai efemer decât sentimentul de iubire. Ideea. Ideea primă, neștiută decât de tine. Sfânt e lucru încăstrat pe un suport, litera scrisă sau comunicată unui prieten. Trag 3. Mi s-au lungit mâinile cu două peturi de bere, cum părul, protejându-ți vertebrele, mângâie creștetul copilului al cărui sânge, îți usucă pielea și îți adâncește ridurile. Rewind. De data asta nu are nume. Nu, nu există. Câteva zile, o pachet de țigări început, 5 ouă, un patis și jumătate de pâine filiată. Ar mai fi câteva nopți nedormite, cafea băută pe la vecin, câteva zile până îmi găsesc de lucru, ani puțin, multe amintiri, o blondă tăcută cocoțată pe frigider pe la balcon la etajul 4 și un coleg de cameră care doarme 18 ore. O pauză și câteva poeme bune ratate, un buric ce adună cât mai multe scame și aceeași blondă care îmi scrisează un gest măcar. Trec 3. În viața de poet are mai puține calorii decât o masă copioasă. Trec 4. Să luăm 20-21 de picături scurse între un ochi închis și un obraz rece. Ne mai trebuie încă pe atât să organizăm un prânz. Ne luăm un pat gol, putem spune, am avut o zi în care nu am fost plămânzi. Trec 4. Uneori sângele continuă să curgă. Își schimbă numele. L-ai putea privi în ochi ca pe un fiu, știind că și-a ales altă identitate? Trec 5. În cele din urmă nu mai mănânci, muncești și uiți că uneori pipeta cu lacrimi trebuie să curgă. Ai putea fi tată. Alegi poezia. Repeat. Întinzi pe șireț secvențe din viață. Faci un nod. A. Ai obținut o brățară sau un curier? B. Povestea continuă, pentru că ai ales să faci fundă, nu un nod. C. Artă postmodernă? D. Secvențele? Mărgele se izbesc. Rezultă un cântec. Trec 5. Îngerii duc măturile în jos și în sus. Îți curăță urmele de paște pe stradă. Ăla gras, deși aprinde o țigară, vede... Privește sticla de vodcă goală, ca și cum spre ea duceau pașii. O clară mică și jucăușă, beată și mai frumoasă ca vârful alpilor lui. O clară singură și speriată, ascunsă în spatele unor măști făurite în vase de argint, fierte în sânge. Pur ca seara în care a recunoscut-o. Vedeam și atunci îngeri. Jucau leapșa prin părul ei, mi-alungau picăturile de transpirație, o făceau să tremure, îmi făceau să simt, să vorbesc. Varianta MP3. Declara de sutretimetor, de nervi, de dragi, de așteptări, de palme trase de tine, de ea, de mine, de atunci, de copil fără cap, no more future, it's enough. Revin în carapace, mă joc de psihopatul, mi-rup neuronii încercând să-ți recreezi imaginea, nu pot, nu vreau să fii plecată, să-mi se îngroașe venele cât timp te aștept, să-mi se lungească brațele căutând să te ajungă. Trag 6. Clara. Iluzia perfectă. Clara. Metoda de a deziluziona minți necoapte. Se recomandă uitarea ei într-un sertar prăfuit al memoriei. Clara. Se servește în doze mici, minim, de 3-4 ori pe zi. Ce obțin o dată noaptea, câte 5-10 minute. Dă dependență. Taie pofta de mâncare. Cauzează palpitații, sevraj, ură pe ceilalți, fumat mult beții, ierburile și tripurile cu umbra ei prezentă. Intrușii din viața mea, din viața ta, ne-au răs pe dinăuntru și ne-au acaparat. View file info, alt plus 3. În condițiile de stres, într-o sală în care ceilalți sunt examinați de frau Agache, Clara își făcut simțită prezența. Nu fizică, s-a stricurat adânc în cap și joacă sârba pe neuronii dormiți 3 ore noaptea trecută. În brațe nu o pot strânge, afară nu o pot da. O lasă curgă în vene, până în vârful degetelor și învârtind stiloul, o închid pe hârtie.